Saltare pariori. Pentru ziua de sâmbătă, tipsterii de pe site-ul biletuminuzilei.com au pregătit 6 pronosticuri. Haideți să revedem! Finlanda-Germania. Naționala de hockey a Finlandei a ajuns în semifinalele campionatului mondial în urma unei victorii obținute în sferturi contra Cehiei cu scorul de 1-0. De cealaltă parte, nemții au surprins prin victoria obținută cu scorul de 3-2 în overtime contra Elveției. Tipsterul Andrei Cinculescu spune că ambele reprezentative au la dispoziție jucători de calitate pe faza de atac, iar în cele 4 întâlniri directe pe care le-au disputat în ultimii ani, 3 s-au încheiat cu minimum 4 goluri marcate. Având în vedere aceste detalii, tipsterul nostru recomandă pariul peste 3,5 goluri. Țara Galilor, Albania. În opinia lui David Chirilă, Țara Galilor are o echipă mult mai puternică decât Albania și, având în vedere că va beneficia de avantajul terenului propriu, pleacă cu prima șansă la victorie. Galezii nu au mai pierdut un meci disputat pe teren propriu din toamna anului 2018, înregistrând de atunci 10 victorii și 3 remize. Ținând cont de forța galezilor și de faptul că punctul forte al ambelor formații este jocul defensiv, pronosticul tipsterului nostru este 1x și sub 3,5 goluri. Rusia-Bulgaria. BMG spune că naționala Rusiei este superioară la toate capitolele în comparație cu echipa Bulgariei. Pe lângă forța superioară a rușilor, aceștia vor beneficia de avantajul terenului propriu și, având în vedere că bulgarii au o generație destul de slabă, înregistrând o singură victorie în ultimele 13 meciuri, tipsterul nostru recomandă pariul 1x și peste 1,5 goluri. Orgrite-Varnamo. Tipsterul Red spune că între cele două echipe este o diferență foarte mare, iar acest lucru se poate vedea prin locurile ocupate de acestea în clasamentul ligii secunde din Suedia. Gazdele se află în zona roșie a clasamentului, în timp ce oaspeții se află pe prima poziție și visează la promovare. Parcursul bun al oaspeților se datorează în mare parte eficacității de care au dat dovadă în acest start de sezon. Aceștia au adunat 16 puncte în 7 partide, marcând de 8 ori și încasând doar 3 goluri. Având în vedere aceste detalii, pronosticul tipsterului nostru este x2 și sub 4,5 goluri. Suedia-Armenia. Radu Oprea spune că la această partidă se întâlnesc două dintre naționalele care în ultima vreme au arătat un joc foarte bun pe faza defensivă. Acesta spune că Armenia este deja cunoscută pentru jocul defensiv și pentru contraatacurile periculoase. De cealaltă parte, suedezii practică un fotbal foarte pragmatic. Apărarea lor nu a încasat niciun gol în ultimele 4 partide, iar în precedentele 13 meciuri disputate acasă nu s-au produs niciodată mai mult de 3 goluri. Prin urmare, tipsterul nostru recomandă pariul pe intervalul de 0-3 goluri. Brooklyn Nets-Milwaukee Bucks. Wade spune că primul meci din cadrul semifinalelor din conferința estică este reprezentat de un duel șoc între Nets și Bucks. Ambele formații au pretenții la titlul suprem. Cei de la Brooklyn au ajuns în această fază după ce s-au impus cu scorul de 4-1 în seria cu Celtics, în timp ce Milwaukee vine după un succes obținut cu scorul de 4-0 în seria cu Heat. De această dată, tipsterul nostru se așteaptă la o serie extrem de echilibrată încă din meciul inaugural, așa că recomandă pariul de tip handicap Milwaukee Bucks plus 8,5 puncte. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canalul nostru.